Salutare, dragi prieteni! Aseară am participat la un spectacol foarte, foarte interesant de teatru al trupei Teatrului Național Mihai Eminescu din Republica Moldova, din Basarabia, la împlinirea a 85 de ani de la renunțarea României la Basarabia, de la ultimatumul rusesc, sovietic, de la ruperea acestui teritoriu românesc din trupul țării, fără ca România să fi tras vreun glonț. Un lucru foarte rușinos care s-a întâmplat și acest spectacol a fost o memorie la ceea ce s-a întâmplat, la drama și la tragedia a mii, zeci de mii, sute de mii de români din Basarabia care au fost lăsați de izbeliște de către guvernarea de atunci printr-un vot al Consiliului de Coroană care a decis în mod nefast renunțarea, părăsirea acestor români. A fost un spectacol foarte interesant. Dosarele Siberiei se numește acest spectacol. Dacă aveți posibilitatea să-l vedeți, am înțeles că se va desfășura astăzi parcă la Cluj-Napoca și zilele următoare la Satul Mare, la Baia Mare. Deci este un spectacol foarte, foarte interesant care merită văzut și acum că ne-am dumirit și ne-am mai liniștit după alegerile din luna mai, ne dăm seama că 18 mai 2025 ar fi putut însemna o tragedie pentru România și pentru românii din Republica Moldova, pentru că am fi fost condamnați de istorie dacă am fi ales o guvernare prorusă, am fi fost condamnați de înaintașii noștri care au pătimit atât de mult în Basarabia și nu doar în Basarabia, pentru că după 1944, când rușii au pătrus România, în 1948 a început rusificarea și sovietizarea României, trecerea forțată a României și a românilor la comunism, la acest sistem scârbos, diabolic, infect, inuman, care a măcinat societatea românească timp de mai bine de 40 de ani, după care, iată, după 35 de ani de la Revoluție, ne-am fi putut întoarce în același loc de unde am plecat, de data aceasta nu cu tancurile, cu ajutorul tancurilor rusești, ci ne-am fi făcut-o cu mâna noastră, cu ajutorul propagandei, a dezinformației rusești, care, se știe, este cea mai performantă și a demonstrat acest lucru atât în alegerile din Marea Britanie, din Statele Unite ale Americii, cât și din alte locuri și zone. Dar am trecut peste acest moment, ne-a trecut glonțul pe la urechi, ca să spunem așa. O să vă citesc doar niște paragrafe dintr-o postare a celor de la Teatrul Național Mihai Eminescu pentru a ne reaminti și a nu uita istoria, pentru că cei care uită istoria sunt condamnați să o repete. Uitarea și nepăsarea produc monștri politici care perpetuează ura și declanșează războaie. Nu putem rămâne repetenți la lecția de istorie, nu putem repeta soarta copiilor, femeilor, bărbaților, oamenilor pașnici sacrificați de deciziile politice luate în iunie 1940. Ce a fost? Ca ieri, 26 iunie 1940, orele 22, guvernul sovietic i-a înaintat României ultimatumul, un document, o hârtie prin care cerea teritoriul dintre Nistru și Prut și Bucovina de Nord.
Ca astăzi era un 27 iunie, dar cu 85 de ani în urmă. În România, la orele 12:30 s-a convocat Consiliul de Coroană, dintre cei 25 de membri, 11 au votat împotrivă, 10 pentru acceptarea ultimatumului, 4 au propus începerea negocierilor. Ca astăzi, 28 iunie, dar cu 85 de ani în urmă, soldații ruși au trecut Nistrul, Armata Roșie a invadat teritoriul Moldovei dintre Nistru și Prut și Bucovina de Nord. Ce s-a întâmplat mai departe? A început coșmarul. Nu vreți să știți, nu vreți să treceți prin ce au trecut ei, cei care nu au reușit să se refugieze peste Prut. O minte sănătoasă nu-și poate imagina cum poate un regim să chinuie și să ucidă copii, femei, bărbați, bătrâni. Poate. Da. Aș completa eu spunând că poate și demonstrează că Rusia nu s-a schimbat deloc în ultimii 85 de ani și aceleași metode, aceleași crime de război, aceleași șantajuri, aceleași deportări în masă și știm că zeci de mii de copii ucraineni au fost răpiți și deportați de către statul terorist rus. Da? Deci același lucru și cu atât am fi fost noi mai descârboși și mai dehidoși dacă am fi votat o împreunare cu Moscova, da? Cu Kremlinul, cu acest regim criminal, care nu s-a schimbat. Deci rușii, o spun cu toată răspunderea, au rămas la fel. Politic, nu că sunt și ruși care sunt oameni. Nu, asta e clar că sunt și ruși care sunt oameni. Iată Navalny, iată o grămadă de eroi, Karamurza, care încă trăiește, Karamurza, dar și cei care au fost uciși, Ana Politkovskaya, Boris Nemtsov. Da? Deci există și o dizidență și o opoziție în Rusia. Acum s-a cam terminat cu opoziția în Rusia, dar există și oameni care gândesc altfel. Dar sistemul rusesc, sistemul politic nu s-a schimbat în ultimii 85 de ani, oameni buni, iar cei care încă mai mâncați rahat rusesc și încercați să propagați această minciună și dezinformație rusească, fie sunteți oameni plătiți, care sunteți foarte puțin plătiți, majoritatea sunteți idioți utili ai regimului, care este un lucru foarte grav. Ni se spune că în 1940 nimeni nu bănuia proporțiile ororilor umane ce îi aștepta pe oameni. Astăzi ar fi mare păcat să rămânem repetenți la lecția de memorie. Și un singur lucru o să vă mai spun și apoi trecem la subiectele zilei 1221 a războiului din Ucraina. La finalul piesei de teatru Dosarele Siberiei am fost foarte impresionat de o replică rostită de 3 dintre cei mai importanți, personajele importante care au spus: să nu ne răzbunați, dar să nu ne uitați. Dar să nu uitați. Da? Deci, memoria la istorie este foarte importantă, oameni buni, și să nu uităm că și în România 600.000, peste 600.000 de oameni, de elite ale României, au suferit în urma acestui regim comunist, au suferit. Cei care nu credeți, puneți mâna și citiți în 3 volume ale cărții lui Ion Ioanid, Închisoarea mea sau închisoarea noastră, cea de toate zilele, mă scuzați.